Victorie categorică, vă așteptați la un asemenea scor? Da, o victorie foarte frumoasă, avem nevoie de această victorie. Sunt bucuros că am câștigat astăzi și că am luat cele 3 puncte. Două goluri de la tine, două goluri foarte frumoase, de altfel. Vă mulțumesc frumos, da, m-am simțit foarte bine astăzi, sper să țin tot așa și să marchez mai multe goluri. Era încrezător înainte acestui joc că vei înscrie. Da, am și zis astăzi, înainte de meci, că voi înscrie și s-a adeverit. Cum a fost? V-ați făcut meci ușor din prima repriză? Vă așteptați 3-0 la pauză? Nu mă așteptam. Am crezut că va fi un meci foarte greu, dar ne-am făcut singuri meci ușor, am marcat repede și sunt mulțumit de rezultat. Ai dat un gol în ultimele 50 de meciuri, două într-o repriză. Da, nu cred că am dat vreodată. Nu, zic că de când plecase la Craiova ai înscris un singur gol în 50 de meciuri. Da, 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 știu, la Rapid Viena, da. Cu Admira. Și acum două într-o repriză. Da, se întâmplă, dar sper să o țin tot așa și să marchez mai multe goluri pentru Universitatea Craiova. Asta este adevărata voastră față? Da, cred că ne-am antrenat foarte bine această săptămână. Am intrat foarte bine în teren. Am avut moral de la victoria cu voluntari și suntem bucuroși că am câștigat. Andrei, ai fost schimbat deosebit înainte aceste meci? Ai simțit că poate va fi partida ta? Da, am și zis de dimineață înainte să plecăm la Severin că voi marca două goluri. S-a adeverit și sunt bucuros. V-ați apropiat la 3 puncte de CFR. Sunteți luta pentru titlu? Nu ne gândim la titlu, ne gândim să intrăm în play-off mai întâi și în play-off o să vedem ce va fi. Suporterii vă cer titlu. Da, și mie mi-ar plăcea să câștigăm titlu, dar va fi greu. Gândești la echipa națională? Mă gândesc, vă dați seama, dar nu știu eu măsură să fac convocări sau mai am de muncit. Mi-ați zis că i-ar place să te ia de mână și să mergeți împreună la meciurile cu Suedia și cu Spania. A dat întâmplare, bune! Da, am jucat cu patru jucători la Suedia, la Krasnodar. Îi cunosc foarte bine și vom vedea ce va fi. Ce crezi, Martins, care a spus? Ce zici lui Ivanu Martins, care a spus că i-a dat din întâmplare? Nu am ce să zic, este colegul meu, mai glumim între noi și sunt sigur că a glumit. Ți-au ieșit piruetele, puteai mai bine? Păi nu, că astea sunt piruetele mele. S-a creat o adevărată polemică, că nu poți juca vârf împins, că ai fi avut niște contre cu domnul Pițur, că iată, ai jucat vârf, ai dat două goluri. Nu am avut niciodată contre cu domnul Pițur, că de când a venit m-am simțit foarte bine. Mulțumesc că mă bag la fiecare meci și am demonstrat așa ce pot. Am fost în ce unde te simți cel mai bine? Nu știu, în centru, în dreapta? Mă simt oriunde, și stânga, și vârf, și dreapta. Nu mai importă, nu? Da, pentru că mi-a zis înainte de meci că voi marca 3 goluri. Ți-a zis? Da. Pe nepotul domnului Piturcă. Da, mă bucur că am reușit să fac fericit, mă bucur că am reușit să fac fericiți atâția suporteri din tribună, cât și de acasă. Sunt foarte fericit pentru acel rezultat. Cum am spus dinainte, după meciul cu voluntari, am spus că vreau să fie o victorie cu scor. Spune-ne puțin faza golului. Când ai plecat, ai recuperat undeva în partea stângă, ai părut că vrei să temporizezi puțin așa, că era către finalul jocului și până la urmă cum ai luat decizia să intri în centru? Da, i-am simțit puțin pe adversari că sunt obosiți, și eu eram obosit, dar în acea fază am fost dus și de entuziasm, să spun așa. Am văzut culoarul, am accelerat, iar apoi am șutat la colțul lui. E un sentiment mai deosebit faptul că victoria aceasta cu 4-1 a fost împotriva rivalului de moarte Dinamo? Da, cum am spus dinainte de meci, că vreau să câștig la scor pentru că ne jucăm cu Dinamo. Cum a spus și mister în vestiar, acest meci se câștigă cu atitudine. Așteptai golul ăsta să-l marchez? Da, vă dați seama că îmi doresc să înscriu la fiecare meci, nu neapărat cu Dinamo, dar mă bucur că am reușit să înscriu și în seara asta. Ați văzut și Ivan a reușit să înscrie două goluri, primele lui două goluri de la întoarcere și Ivanov. Suntem foarte fericiți pentru această victorie. Mitrița a spus că a plecat de la Craiova pentru că nu mai avea loc în echipă din cauza ta în partea asta. Glumește, vă dați seama că glumește, dar eu cu Mitrița vorbesc aproape în fiecare zi, ne înțelegem foarte bine. Și acum când am fost la Craiova ne-am întâlnit, am mâncat ceva, am discutat despre multe lucruri și îmi dă tot mereu sfaturi. După meci, le-aș ceru celor de la Dinamo să bată CFR-ul? Nu, noi nu contează ce face Dinamo, ce face CFR-ul, ce face FSB-ul. Noi trebuie să ne facem noi treaba la fiecare meci, să intrăm pe teren motivați,
să dăm tot ce este mai bun din noi și la finalul meciului să ieșim fericiți. Ești prin cea mai bună perioadă a carierei? Sper să fie și mai bună de atât. Îmi doresc să joc la fel de bine, chiar mai bine de atât, să încep să fiu convocat la Naționala Under-21 tot timpul și să fac pasul spre Naționala Mare, iar apoi să ne gândim la un transfer. Să mai dat golul sub privirile lui Mirela Rădoi. Da, mă înțeleg foarte bine cu domnul Rădoi, am vorbit cu el și după meciul cu Voluntari când ne-am întâlnit la Mogoșoaia. Sper să fiu convocat și să ne facem treaba și la Națională. Andrei Ivan merită convocat la Națională? După părerea mea, toți jucătorii la Creva merită să fie convocați. Și străinii? Și străinii, dar ei trebuie să se demonstreze că au valoare. Valoare au, dar trebuie să o demonstreze în teren și cu siguranță totul va fi. Apropo de convocări, Mitică Dragomir, fostul președinte al ligii, a spus că ești cel mai bun jucător din România și cu tine ar începe meciul cu Suedia. Îi mulțumesc pentru aceste cuvinte frumoase, dar eu trebuie să văd de treaba mea, să muncesc în continuare, iar când va fi momentul, cu siguranță voi fi convocat. Cine e principala contracandidată la titlu pentru voi? Sunt foarte multe echipe, depinde cine va intra în play-off, iar acolo se va da bătălia finală. Este asta adevărata voastră față? Este asta adevărata voastră față? Părerea mea că putem mult mai mult de atât. Dinamo era într-o formă bună, iar noi i-am bătut de o manieră categorică, iar părerea mea că putem să jucăm mult mai bine de atât. În prima repriză ați văzut că am reușit să înscriem 3 goluri, a doua repriză am încercat să ținem mai mult de minge, dar nu prea ne-a ieșit. Am reușit să înscriem și al patrulea gol, dar îmi pare rău că am primit acel gol. Dacă vă gândiți și la punctele pe care le-ați pierdut până acum, eu știu, cu Clinceni sau poate, eu știu, cu Sepsi acasă, la capătul unor jocuri pe care le-ați controlat totuși în totalitate. Da, vă dați seama că... Vă dați seama că se pierd puncte, fiecare echipă pierde puncte, dar a fost și această schimbare de antrenor, au fost niște schimbări radicale pentru noi și până la urmă începem să ne arătăm fața. Mamă, frate, pun întrebare pentru tine. Ce gol ai dat? Ce-ai scos tu la lovitura liberă? Da. Ușor. Mulțumim. Da, o victoria mare, o victoria foarte importantă pentru noi, pentru club și pentru suporterii care au venit aici. Foarte important a fost și acum trebuie să lucra în continuare pentru că avem alte meci foarte importante. Ce ți-a plăcut mai mult, golurile lui Andrei Ivan sau striturile după gol? Nu, toți, mi-a plăcut toți, am dat 4 gol. Din păcate am luat unul, dar e bine așa. Vă așteptați la un astfel de început, o astfel de primă repriză, 3 goluri? Eu știu că am echipa foarte, foarte mare și foarte tare. Tu gol când mai dai? Eu? Da. Da, când e necesar. Azi nu a fost posibil. 4-1, nu am nevoie de gol meu. Dacă erau două penaltiuri astăzi, că Oltenii au reclamat, voi ați reclamat două penaltiuri, ai fi bătut unul dintre ele? Nu. Mister aceste decizii. Și eu, treaba mea este aparat penalti. Da, și această sezon a fost bine, am aparat 4, vedem da. În continuare. Dar la antrenament ai mai exersat? Da, tot timpul. Mi place și dau ceva timp. A fost un meci mai special, având în vedere că a fost cu Dinamo București, știi, rivala Craiovei de moarte. Da, dar normal, e un meci diferit de alții, e un derby și... Am avut încredere mare de castiga, dar spun în continuare că avem echipa mare. Te-ai tachinat, ai vorbit înaintea meciului cu Montini, pentru că a fost acel meci de anul trecut, 3-0, v-ați luat acolo. Da, am vorbit cu Matia, pentru mine Matia e un jucător important pentru Dinamo, un jucător puternic. Sper pe el că va fi mai bine, a avut accidentare, dar... am prietenul meu și am jucătoare foarte, foarte bun. Suporterii vă cer titlul. Da, și noi vrem titlul. Normal și trebuie să stăm împreună noi cu suporterii. Mersi mult de tot. Salut. Sau scorul prea dur, am avut 1-0. Arbitrul ne-a scos mingea în poartă clar. S-au avut bătării lor, nici vorba de offside, nu se poate așa ceva. Chiar dacă scorul a fost unul foarte mare, nu ai voie. Deci nu ai voie la asemenea nivel să faci asemenea greșeli. Eu cred că sunt voite aceste greșeli. Nu se poate să greșești așa, e imposibil să greșești așa, nu se poate. Inadmisibil din punctul meu de vedere. Ce se pare că cineva lucra din Dinamo, nu știu, eu. Nu știu, dar sunt prea mari greșelile împotriva noastră, sunt mult prea mari, mi se par prea mari greșeli.
la meciul cu Mediaș, gol perfect valabil, deci 2 metri în spate, Filip Mrjalac, nu se poate așa ceva, imposibil așa ceva, nu se poate. Deci nu se mai poate. Nu se poate. Dumneavoastră, dacă ați fi în locul nostru, ce ați face? Avem familie, acasă, avem ce? Alt era rezultatul de la 1-0 pentru noi, nu? Se juca altfel meciul. Asta este. Voi sunteți mulțumiți de cum a jucat, pentru că de când a venit Dușan Mrjalac, probabil că a fost cel mai stabil. Isoare, lumea mințivă ca Dovidoc cu el. Poftim? Lăsați-i, Dane. Mănâncă ceapă și taci din gură. Mai ridicat tot vreo frumos. Probabil că a fost cel mai slab joc al vostru de când a venit Dușan Mrjalac. Sunteți mulțumiți voi jucătorii de cum ați jucat azi? Vă spun sincer că nu a fost un meci slab. Dacă începem cu 1-0, alta va fi soarta meciului, altfel va fi concentrarea noastră. Într-adevăr, am făcut niște greșeli foarte mari, ceea ce nu se face la acest nivel, dar altul era rezultat dacă începeam cu 1-0. Au fost două reprize distincte. Eu știu, parcă senzația a fost că totuși Craiova a controlat prima parte, voi în partea secundă. Da, am avut acea ocazie prin Pero la 2-0, dacă nu mă înșel. Apoi la 3-1 am avut prin Pulis, dacă face 3-2, iar se schimbă situația jocului, n-au prins pe o contră, s-a făcut cu scorul 4-1 și s-a jucat istoria acestui meci, dar v-am zis, este nemeritat, zic, din punctul meu de vedere.